Stimați telespectatori, bine v-am regăsit la emisiunea Shalom Israel, o emisiune despre istoria, cultura, religia și viața poporului Israel. În 1798, în orașul Bonn, în care trăia Beethoven, a avut loc un moment remarcabil. Creștini și evrei au mărșăluit împreună spre zidurile ghetoului. Templarii au distrus porțile și împreună germani și evrei au demolat zidurile. Era un simbol al noii ere care marca sfârșitul feudalismului și al fanatismului și începutul erei națiunii. Acest moment a reprezentat numai începutul. Au trebuit să treacă 127 de ani de bigotism și antisemitism până când evreii să fie recunoscuți ca cetățeni egal cu germanii. Dar era evident că lumea era în plină schimbare, în Germania și de asemenea în tot continentul. S-a manifestat o nouă libertate în diferite moduri. Vom căuta ca împreună cu invitatul emisiunii de astăzi să înțelegem cum s-au adaptat evreii provocărilor și binecuvântărilor care au venit împreună cu noua libertate din Germania. Cum a apărut iudaismul reformat, cum a fi german a devenit mai important decât a fi evreu, cum noua religie a comunismului a fost născută de un evreu convertit la creștinism, un creștinism fără viață. Ne bucurăm să avem din nou în studioul nostru pe domnul Iosif Klein Medeșan, jurnalist și membru al comunităților evreiești din România. Bine ați revenit, domnule Klein. Bine v-am regăsit. Domnule Klein, am dorit să înțelegem împreună și să parcurgem împreună puțin istoria comunității evreiești din Germania și care a fost reacția unor evrei de marcă care au realizat că ieșirea din ghetou nu le asigura accesul la înalta societate germană. A secolului XVIII mă refer. De-abia în 1871 a fost confirmată prin lege egalitatea în drepturi deplină a evreilor cu restul populației germane. Deci între acel moment eroic, că tot trăia tânărul Beethoven acolo la Bonn, și adevărata transpunere într-un text juridic de lege a egalității evreilor germani, au trecut câteva decenii în care totuși există această emulație, se ieșise din ghetou, majoritatea evreilor ieșiseră din ghetou și aveau de făcut o alegere. Cum să se comporte după această eliberare din ghetou. O soluție îmbrățișată de mulți dintre ei a fost botezul. Botezul de bunăvoie, voluntar. Aceasta însemnând o convertire... Convertire la creștinism, dar nu una, să spunem, din toată inima. Nu știu dacă toată lumea a fost la fel. La Heinrich Heine, marele poet liric german, potrivit propriilor sale mărturisiri, nu a fost un botez, o conversiune, ca să spun așa, total cinstită. A fost una politică. Și au dat seama că nu a obținut încă biletul de intrare în lumea germană. Și soluția la care au apelat a fost, unii dintre ei, se pare că aproximativ jumătate dintre evrei care trăiau la Berlin, totuși era un oraș foarte mare și pe atunci, au ales această cale. Heinrich Heine, înainte de a muri, sărac și bolnav, repudiat de toată lumea, a recunoscut că probabil a făcut o mare greșeală, pentru că, se spunea el, acum sunt detestat nu numai de germani, ci și de evrei. A fost totuși o modalitate de a ieși din ghetou și a avea acces deplin la tot ceea ce putea oferi societatea germană atunci ca educație, cultură și așa mai departe. O ironie tragică a istoriei face ca poemul Lorelei al lui Heinrich Heine, una dintre capodoperele literaturii germane a tuturor timpurilor, așa este recunoscută și a fost întotdeauna recunoscută, cu o excepție,
în perioada nazismului să fi fost lăsată în manuale, pentru că nu se putea scoate, era prea vestită, prea cunoscută, dar s-a scos numele autorului și în locul lui Heine apărea autor popular din popor, un autor anonim din popor. Deci nu, fără nume. Într-un fel i-au adus și un omagiu, pentru că, involuntar, pentru că acest poem intrase în folclor, într-un fel, în folclorul cult, dar posteritatea operei lui Heine a cunoscut această sincopă din fericire, nu de 1000 de ani cât spera Hitler că va ține Imperiul, Reichul al III-lea, ci acele decenii groaznice care au și obliterat evreimea germană. Și nu numai. În aceeași perioadă sunt alte personalități ale evreimii din Germania care optează pentru alte soluții de emancipare. De exemplu, Moses Mendelssohn. Moses Mendelssohn, marele filozof și estetician german, a trăit puțin, 1729-1780 și ceva, dar a avut o viață de creator bogată în creație, pe multe planuri, inclusiv pe planul acesta al scoaterii evreilor din, să spunem, robia ghetoului. A făcut această paralelă cu un alt Moise, marele Moise din Tanakh, din Biblie. Pentru el nu era o opțiune respingerea propriei religii. Mi se părea o soluție falsă, lăsând la o parte aspectele etice, mi se părea oricum o soluție falsă. În ideea că, spunea el, o durere de cap nu se vindecă prin decapitare. Dar trebuia modernizată această religie pentru că, spunea Moses Mendelssohn, pentru ca oamenii să nu o recite, cei care, masele de evrei, care mulți dintre ei nu aveau suficiente cunoștințe de ebraică, biblică, deși mulți dintre ei aveau. Toți citeau, toți știau să citească, toți știau să se roage, dar poate că majoritatea nu înțelegeau subtilitățile textului original. Și atunci soluția aleasă de Moses Mendelssohn a fost aceea de a face o nouă traducere în germană a Vechiului Testament, a Tanahului, într-o germană de o calitate, spuneau contemporanii, splendidă, și o inovație, această Biblie germană, acest Vechi Testament în germană, a fost îmbrăcat în straile caracterelor ebraice. Un lucru deosebit de ciudat, original, dar a dat rezultate. Acești evrei din gheto știau foarte bine să citească literele ebraice, caracterele ebraice, știau să citească în ebraică, însă vorbeau o germană, spuneau germanii, stricată, nu neapărat, lingvistic vorbind, este o altă limbă, Yiddish-ul, dar este o germană veche, modificată de-a lungul secolelor de către evrei care au vorbit-o. Și, dintr-o dată, o parte însemnată a evreilor proaspăt ieșiți din ghetourile germane a avut acces la vehiculul culturii germane contemporanelor, limba germană, așa cum era vorbită de cei mai selecți vorbitori ai ei. Mendelssohn a fost cocoșat. Deci nu, părintele criticii estetice moderne avea o deformitate. Aceasta poate este o ironie a providenței, proniei divine.
Cu toate acestea, așa cum spuneați, a fost primit în alta societate. În foarte înaltă societate. Scrierile lui erau așteptate și apreciate de toți. A devenit un fel de vedetă media, ca să spun așa, înainte de ceea ce s-a dezvoltat ulterior, dar media tipărită, deci ziarele, revistele erau într-o efervescență extraordinară în acea vreme în Germania. Deci a devenit un om foarte cunoscut, stimat pentru intelectul lui, nu o vedetă media în stil contemporan românesc, poate mai curând în stilul contemporan din Franța sau din Anglia, cu asta s-ar putea compara, dar, bineînțeles, nu exista televiziune, nu exista radio, dar Moses Mendelssohn era un star al lumii intelectuale germane și la acea oră, la acea dată, viața intelectuală germană era probabil cea mai dezvoltată de pe pământ. Există vreo legătură între Moses Mendelssohn și vestitul autor, compozitor, Mendelssohn Bartholdy? Sigur că da, bunic și nepot. Între ei mai era și fiul lui Moses Mendelssohn și tatălui Mendelssohn Felix Mendelssohn Bartholdy, tot Felix o chema și pe tăticul compozitorului, care a fost un bancher vestit și avea el o vorbă de spirit, totuși, deși nu era un om de spirit superior, recunoscut, spunea că eu voi intra în istorie ca fiul lui Moses și tatăl lui Felix Junior. Și așa a și fost, deși a fost un bancher foarte important pentru viața financiară și economică a Germaniei acelor vremi. Revenind la Moses Mendelssohn, are urmași? Cum există o istorie savuroasă a întemeierii familiei lui. Puteți să ne împărtășiți? S-ar putea să fie o anecdotă, s-ar putea să fie adevărat, să aibă un sâmbure de adevăr. Se spune că, știindu-se lovit de soartă cu acea cocoașă pronunțată și la o statură foarte joasă, Moses Mendelssohn a tot căutat o soție potrivită pentru el și a găsit o încântătoare domnișoară pe căreia i-a propus căsătoria. Dar a făcut-o într-un mod, ar fi făcut-o, spune legenda, sau poate adevărat iarăși, a făcut-o într-un mod foarte original, i-a spus de la bun început acesteia că înainte de a se fi născut sufletul lui, a aflat că ea, această domnișoară, urma să sufere în această lume, deci după nașterea ei, pe această lume, de o diformitate de acest fel, o cocoașă îngrozitoare. Și atunci el, galant, dându-și seama că pentru o femeie ar fi mult mai greu decât pentru un bărbat, ar fi să suporte această cocoașă, s-ar fi rugat curții cerești, pronei cerești, să-i transfere lui această pedeapsă în viața de pe pământ, ca să o salveze pe această domnișoară de o asemenea soartă. Ceea ce s-ar fi întâmplat, iată, dovada iubirii mele pentru dumneata, i-ar fi spus, este această cocoașă pe care o port. Nu știm exact ce i-a răspuns domnișoara, dar știm că s-au căsătorit și că a fost o căsnicie foarte reușită. Dovada este unul din mari compozitori ai lumii, se va naște ca nepot al acestei om excepțional. Și unul dintre mari compozitori de muzică religioasă creștină. Este interesant că atât fiul cât și nepotul lui Moses Mendelssohn, care propovăduia nașterea Israelului pe tărâm german, cumva, ajung să treacă la creștinism și el, care este asemuit ca un Moses modern,
ajunge să-și vadă urmașii deveni creștini? Istoria cunoaște foarte multe ironii, așa că vom încerca să înțelegem resorturile tainice și consecințele tuturor acestor decizii în istoria omenească cu alte prilejuri, pentru că foarte greu poți să știi ce este în oricare dintre semenii noștri în interior. Nu putem judeca, nu putem porni decât de la premiza că fiecare om bun a încercat să își facă sieși și altora bine. La începutul secolului XIX, în iudaismul din Germania începe să se producă o mișcare de reformă. Da. Care au fost elementele acestei reforme? O reformă mult mai, ca să spun așa, nu puternică, ci mai radicală decât curentul reformist din prezent, care de fapt e o întoarcere oarecum la iudaismul tradițional. Acea reformă din Germania secolului al XIX-lea a fost tot un fruct al gândirii lui Moses Mendelssohn. Alții însă au dezvoltat noua, să spunem, doctrină, de fapt noul mod de comportare în societate și au împins lucrurile mai departe. Dacă Moses Mendelssohn a transformat Vechiul Testament într-un vehicul prin care evreul să devină un mai bun german, cei care i-au urmat lui Moses Mendelssohn ca lideri ai evreimii germane au împins lucrurile mult mai departe și oarecum în altă direcție, au încercat să transforme sinagoga într-un asemenea vehicul. De exemplu, în 1812 sau 15, Israel Jacobson, un alt lider al evreilor germani, a introdus în sinagogă recitarea rugăciunilor în germană, nu în ebraică, cum se făcuse până atunci. Ulterior s-a revenit la cărțile de rugăciune cu jumătate de pagină sau o pagină și o contrapagină în ebraică și în limba țării respective. Dar atunci s-a mers pe ideea că ajunge versiunea germană. Și mai mult decât atât, deși instrumentele muzicale nu pot fi întrebuințate pentru a face muzică de șabat, deci de vineri, de la lăsarea întunericului până sâmbătă la apariția primei stele pe firmament, acest Jacobson a introdus și orga în sinagogi. Evrei tradiționaliști, ortodoxi, nu acceptă existența și folosirea orgii în sinagogă. Totuși, în sinagogile reform sau reconstrucționiste sau conservativ din Statele Unite și aceste trei curente despre care am vorbit cu alt prilej în această emisiune, își au reprezentanții lor și în alte țări ale lumii, inclusiv în Israel, unde însă nu sunt foarte agreați de către marea majoritate a evreilor ultra-ortodoxi. Așa se face că în sinagogile așa numite neologe din vestul Transilvaniei există orgi și chiar și în Templul Coral din București există orgă.
În această perioadă a acestei mișcări reformatoare în iudaism apare și ideea că templul de la Ierusalim nu-și mai are Adică te ruga pentru refacerea templului, reconstruirea templului de Ierusalim, nu-și mai are rostul. Noul templu trebuie, spuneau ei, acești evrei moderniști ai acelor timpuri, ai reformei din Germania, spuneau acest templu va fi reconstruit pe pământul Germaniei, nu la Ierusalim. Și chiar au renunțat și la circumcizie, adică recomandau renunțarea la circumcizie. Lucrurile acestea nu rămân fără de urmări. Este o încercare de adaptare la societatea germană și care conduce la o nouă atitudine față de Dumnezeul lui Israel. Reforma nu este numai o reformă exterioară, care ce ține de viața comunitară sau sinagogală. Pe acest fundal apare și raționalismul evreiesc, a cărui fondator este tot Moses Mendelssohn. Care sunt elementele acestei mișcări, numită Haskalah? Haskalah, adică educare, educație, ar fi epoca rațiunii în iudaism. Maschilim se numeau cei care practicau Haskalah, deci oameni luminați în traducere, maschilim. Ei erau mari iubitori de cultură, de studii savante, de lucruri deosebit de fine, de așa și așa mai departe, dar nu prea sufereau iudaismul. Deci au încercat un fel de iudaism fără iudaism, un fel de evreism divorțat de iudaism. E ca și cum asta e părere personală, dar e ca și cum ai încerca să folosești o monedă care are o singură față. Bineînțeles că este imposibil, dar uite că unii au încercat. Și de-a lungul istoriei au mai fost cei din aceia care să fi încercat același lucru. Deci un iudaism laic aproape că nu-și are sensul. Nu-și are sensul, nu spun numai eu, au spus-o mulți, mai ales pentru că nu există o etnie evreiască, ca să spun așa, poți să fii evreu și fără să fii credincios. Poți să fii mai puțin credincios, mai practicant, mai puțin practicant, poți să fii ateu în sensul că, și atunci ești într-un fel religios, pentru că practic îl negi pe Dumnezeu, deci recunoște existența lui în mod paradoxal. Deci orice, dar un iudaism absolut fără Dumnezeul evreilor și al întregului univers, pare acum cel puțin de neconceput. Atunci unora li s-a părut o soluție, o inovație, o integrarea 100% ca evrei, ca germani evrei. Raționalismul lui Kant și alte expresii ale filozofiei germane din acea epocă. În acest context, pe scena istoriei apare un evreu cu amândoi bunicii rabini, care a fost și botezat ca și creștin de tatăl său atunci când era mic și în tot acest timp a căutat cu toată puterea să emancipeze, să elibereze iudaismul de Dumnezeul lui Israel, așa cum ați spus, dar într-un mod agresiv. Cred că telespectatorii sunt curioși să spun numele acestei... Nomina odiosa. E vorba despre Karl Marx, care, născut etnic evreu și nealegând el însuși, ci părinții lui, botezul, creștinismul, a devenit ulterior nu numai un ateu anticreștin, ci și un ateu, un fost evreu, actualmente creștin, mă rog, teoretic, pe hârtie, în acte, era creștin. După părinți era evreu și după bunici și mai evreu, fiind vorba despre doi rabini.
prima lui lucrare a fost un pamflet împotriva iudaismului, împotriva evreilor, a fost de o virulență, a fost de un antisemitism atât de virulent acest Karl Marx, încât până și Adolf Hitler a recunoscut la un moment dat că unele dintre ideile din acest pamflet al lui Marx l-au inspirat și pe el. Deci, pădure fără uscături știm că nu există, însă au fost și uscături ca acest Karl Marx, care a făcut mult rău evreilor, inclusiv celor comuniști din viitorul lui, în sensul că au fost și evrei comuniști bine intenționați, care însă, desigur, au fost înlăturați în scurtă vreme din conducerea statelor unde această ideologie criminală a fost instituită. Și apropo de asta, aș face o scurtă paranteză dintre cei, să spunem, 1000 de membri ai Partidului Comunist din România, nu român, de dinainte de ocupația sovietică. Majoritatea erau evrei, alte 10, 15, 20% erau maghiari, alții erau bulgari, foarte puțini români etnici. Dar dacă să spunem că erau 1000 de membri, să spunem că 700 erau evrei sau 600, nu, e foarte greu de stabilit după nume. În România trăiau atunci 800.000 de evrei și 800, cred că chiar și 800 să fi fost, este, presupun, mai puțin de 1% din această populație. Nu, este o mime din această populație. Da, majoritatea comuniștilor din România, de dinainte de instaurarea comunismului, au fost evrei, dar majoritatea zdrobitoare a evreilor din România nu erau comuniști, ci nici foarte interesați de a-și pierde averile cei care le aveau. Oricum, doctrina comunistă, așa cum a fost formulată de Marx și mai ales pusă în practică să spunem, de Lenin și de Stalin, este atât de opusă valorilor iudaismului, încât e de la sine înțeles, nu? Că majoritatea zdrobitoare a evreilor din România, după instaurarea comunismului, au emigrat în valuri succesive cu mare dificultate, dar au votat cu picioarele împotriva comunismului. E adevărat, după cucerirea puterii prin forță de către comuniști, au fost destul de mulți evrei lumpeni, care nu aveau cultură evreiască, care nu aveau niciun fel de cultură, eventual, care erau marginali în societate, care au fost folosiți în tot felul de posturi de conducere în primii ani ai comunismului, a dictaturii comuniste din România. După ce și-au făcut treaba, au fost dați afară, au fost excluși din partid, din funcții și au primit și ei răsplata, între ghilimele, au contribuit la un oarecare curent antisemit în România post-belică, ca justificare, între ghilimele, a antisemitismului altora.
dar de fapt a fost o mutare la care au apelat și comuniștii ruși, au chiar un corifeu al Revoluției sovietice, Bronski, zis Trotsky, un evreu, a folosit și el metoda țarilor de a ajuta pe cei care instigau la moartea evreilor, pogromiștii, deci și țarii albi și țarii roșii au încercat să canalizeze nemulțumirea populară în direcția evreilor prin favorizarea celor care declanșau pogromul. Chiar dacă și Trotsky a fost evreu. Da, sigur, a fost un alt evreu renegat. Fiecare nație are renegații ei, nu? Ideile acestea revoluționare, spune revoluționare pentru că nu sunt în acord cu ceea ce societatea omenească în general acceptă, sunt de fapt plantate ca semințe de Dumnezeu în momentul exodului, a ieșirii Israelului din robie egipteană. Dumnezeu, din momentul în care scoate pe evrei, și aceasta am văzut în alte emisiuni realizate cu domnul Sorin Shlomo Rosen, primul rabin al comunităților evreiești din România, Dumnezeu pune bazele egalității sociale în poporul Israel, prin legea pe care Dumnezeu o dă. Și când a spus iudaismul este antagonic, este total opus comunismului, bazele egalității sociale se bazează pe legea lui Dumnezeu, nu pe o ideologie în care conducerea are dictatura unei anumite clase sociale. Și o doctrină în care Dumnezeu nu-și are locul. Materialismul dialectic și istoric, marxism-leninismul exclude, așa după cum știm, exclude pe Dumnezeu. Existența lui Dumnezeu și susține ateismul. Este interesant, așa cum a spus, chiar dacă unii din promotorii comunismului, și acum se pun în cărca tuturor evreilor, extinderea comunismului în întreaga lume, lucru care nu este adevărat, chiar dacă au fost evrei care au participat la dezvoltarea comunismului și geneza și dezvoltarea lui, chiar și în țara noastră, aș dori să punctăm acest lucru. Iudaismul exclude prin esența lui, prin învățătură, prin preceptele religioase. Iar evreii care au îmbrățișat doctrina comunistă și mai ales cei care au practicat-o, deși vedeau realitatea, s-au auto-exclus, pe părerea mea, din poporul evreu, deși așa ceva pare imposibil. Văd că unii dintre ei, după ce au fost marginalizați, au invocat și ei originea evrească și s-au dus să se bucure de drepturile sociale și alocațiile sociale din Israel, care se dau și persoanelor care ajung acolo după o anumită vârstă. Deci, profitori au fost, profitori au rămas. Îmi revine în minte un adevăr care pe mine m-a intrigat atunci când, ca și tânăr, m-am mutat aproape de crematoriul din București, în Parcul Tineretului. Am constatat că majoritatea celor care au fost incinerați, deci care au ales ca după moarte să fie arși, sunt lideri comuniști. Practic, majoritatea celor care au fost incinerați și sunt în acele locuri, sunt rămășițele păstrate, sunt foști lideri comuniști. Dumnezeu să-i odihnească. Este o altă dovadă că este o răzvrătire chiar dincolo de moarte, moartea biologică a celor care au negat existența lui Dumnezeu, au spus, noi te spidăm și dincolo de moarte și alegem ca focul să ne arde pentru veșnicie. Ne reîntoarcem puțin la această perioadă a emancipării evreilor în Germania și ca o reacție la această depărtare de valorile iudaismului apare o nouă mișcare, se numește neo-ortodoxismul iudaic, a cărei fondator este Raphael Hirsch. Care este tendința acestei nouă mișcări spirituale
în Germania, în comunitatea iudaică? Păi, aș spune că Rafael Hirsch, a cărui viață se suprapune oarecum celei a lui Moses Mendelssohn, cronologic, deși a trăit până aproape de sfârșitul secolului al XIX-lea, și-a propus să modernizeze practica iudaică, practica iudaismului, într-un mod mai puțin radical decât primii emuli ai lui Moses Mendelssohn. Aș spune că Hirsch a considerat că sosise timpul ca evreii să revină la străvechile scripturi ale lor și în același timp să se adapte de la cultura contemporană lor. Să profite de ambele lumi, să profite în sensul bun al cuvântului, să nu-și uite trecutul, dar să-și recunoască apartenența la contemporaneitate, la modernitate. Torah im derech eretz, în ebraică, adică Torah, scripturile iudaice, și drumurile pământene, derech eretz, adică ancorarea în contemporaneitate, în modernitate. Acest tip de evreu este reprezentat la ora aceasta nu în Germania, unde se știe foarte bine că evreimea a fost decapitată de Hitler și actuala tentativă de reconstrucție se face cu material din fostele republici sovietice, mai ales. Spuneam că acest tip de evreu este, de fapt, existent la această oră în Israel, în statul Israel, și este reprezentat de membrii așa numitului ortodoxism luminat, ortodoxism mai ancorat în secolul al XX-lea, al XXI-lea. Kipot Srugot se spune în Israel, în ebraică, în ivrit, adică ei poartă aceste scufii nu dintr-un material omogen ca ortodoxi și ultraortodoxi, ci împletit, material mai multicolor, acesta este semnul lor distinctiv și au contribuit foarte mult la etosul israelian. Germania, ca și națiune, reprezintă și în zilele noastre, dar și în trecut, un element de stabilitate și de influență politică extraordinară în continentul nostru. Nu este de mirare că evreii, găsind un loc de libertate și de emancipare, se ancorează în societatea germană. Prevestea ceva, domnule Klein, ceea ce va urma în secolul 20. Deci suntem în secolul 18, sfârșitul secolului 18, secolul 19, un secol de dezvoltare și de emancipare. Și de contribuții extraordinare aduse societății germane. Prevestea ceva, ceea ce va veni la începutul secolului 20? Nimic. Până în ultima clipă, evreii germani n-au văzut ce scrie pe perete. Până în ultima clipă. Sunt foarte puțini, sunt cei care s-au refugiat la timp. Ei spuneau, cum noi suntem la fel de germani ca orice alt german. Deci ideea de integrare a luptaseră în războaie, erau cu nenumărați înalți ofițeri, cu nenumărate decorații pentru fapte de deosebit eroism, pe care le-au dus cu ei la... Chiar și pe frontul de răsărit sunt dovezi că au fost soldați
de origine evreiască, care au luptat... Asta s-a aflat mult mai târziu, ei se ascunseseră sub alte identități și atunci fiecare scapă cine poate, cum poate. Și iarăși unii evrei au reușit să scape îmbrăcând uniforma Wehrmachtului și pe urmă făcându-se cunoscuți, remarcați prin acte de eroism. Deci emanciparea a dus la o integrare a evreimii în societatea germană. Au trăit mai bine de un secol, aproape un secol și jumătate, o coexistență benefică pentru întreaga societate germană, care s-a dărâmat, s-a prăbușit odată cu venirea nazismului și hitlerismului. Este o tragedie care rămâne inexplicabilă în termeni istoriografiei moderne și ai oricărei logici omenești. S-au încercat explicații teologice, s-au încercat explicații oculte, s-au încercat multe explicații. Părerea mea este că Holocaustul nu poate fi înțeles încă, ne lipsesc elemente care să ne ajute să înțelegem. Și au încercat să explice Holocaustul foarte mulți gânditori, mult superior mie sau multora. Majoritatea n-au găsit nicio explicație, iar cei care rămân la părerea că a fost ceva inexplicabil. Unii evrei ultra-religioși consideră că a fost o pedeapsă divină. Ei sunt contraziși de oameni cu mai multă cultură care atrag atenția că Dumnezeu nu putea să omoare 6 milioane de oameni. Poate, cândva, se va găsi explicația rațională a acestui episod irațional din istoria omenirii. Cert este că după aproape 40 de ani, 50 de ani de la aceste evenimente tragice ale Holocaustului. 64 de ani, nu sau așa ceva? Mă refer la perestroica și emigrarea puternică a un nivel de emigranți evrei din fostele Republici Sovietice în Germania, de la o comunitate evreiască practic distrusă. La ora actuală sunt peste 100.000 de evrei în Germania și începe să reînflorească viața evreiască în Germania. Stimați telespectatori, epoca iluminismului și începutul libertății pentru evreimea din Germania au generat diferite mișcări care slujesc drept model până în zilele noastre. Botezul voluntar al lui Heine și altor evrei a urmărit uneori împlinirea unor scopuri personale și avantaje sociale. Haskalah sau era raționalismului evreiesc își are origine în această perioadă și accentuează educația evreiască în detrimentul religiei iudaice și a Dumnezeului lui Israel. O nouă religie care va influența viețile a sute de milioane de oameni apare pe scena lumii, comunismul. Părintele ei este un evreu, Karl Marx. Despre astfel de momente a vorbit încă din vechime Dumnezeul lui Israel prin prorocul Ieremia. Au făcut lucruri pe care nu le poruncisem și nici nu-mi trecuse prin gând că au să facă asemenea grozăvii ca să ducă pe Iuda în păcat. Dar Dumnezeul lui Israel este și va fi în veci același. În ciuda tuturor părăsirilor de către o parte a poporului lui și ale păderii de credință, voia lui se împlinește chiar în aceste zile în poporul ales. Iată cuvintele lui Dumnezeu. Vin zile, zice Domnul, când voi face cu casa lui Israel și cu casa lui Iuda un legământ nou. Nu ca legământul pe care l-am încheiat cu părinții lor, în ziua când i-am apucat de mână ca să-i scot din țara Egiptului. Legământ pe care l-au călcat măcar că aveam drepturi de soț asupra lor, zice Domnul. Și iată legământul pe care îl voi face cu casa lui Israel după acele zile, zice Domnul. Voi pune legea mea înăuntrul lor, o voi scrie în inima lor și eu voi fi Dumnezeul lor, iar ei vor fi poporul meu. Niciunul va mai învăța pe aproapele său sau pe fratele său zicând, cunoaște pe Domnul, ci toți mă vor cunoaște, de la cel mai mic până la cel mai mare, zice Domnul, căci le voi ierta nelegirea și nu voi mai aduce aminte de păcatul lor.
Domnule Iosif Klein, vă mulțumim pentru participarea la această emisiune, pentru dezvăluirea istoriei poporului Israel, a importanței poporului Israel în continentul nostru și a faptului că istoria modernă pe care o trăim în aceste zile își are partea rădăcinii și în viața comunităților evreiești în țările în care ei au trăit de-a lungul veacurilor. Vă rugăm să participați cu noi și în alte emisiuni. Vă mulțumesc pentru invitație și cu mare bucurie voi veni și pentru alte emisiuni. Stimați telespectatori, vă mulțumim pentru atenția care ne-ați urmărit. Până la emisiunea următoare vă dorim tuturor Shalom, Shalom Israel, Shalom România.